Minecraft episodul 2 din această serie cu Sebi. Zi salut! Salut! Eu am fost Sebi. Și da, să începem. Călin, Da? fă-ți... Dăm blaua? Dă din nou la lumea aia. Bă, știi că o să ne dea departe, nu? Nu o să ne dea la casă. Ba da. Începe și tu să filmezi. Nu? Stai. Ce? Ce mă? Ce, nu vrei să filmezi? What? Pe mine. Unde ești? Aha. Găsește și tu, ia și tu un nisip. Te rog! Te trebuie! Hai să mă concentrez. Bună seara tuturor, să v-am regăsit la un episod cu... Bebe, salut! Și cu Bebe, episodul... 6, mi se pare. Ba nu, 6, da. Super tare! Da. Bă, sunt sus aici. Uite. Da, acum... O jumătate de inimă. Ia, bă! Chiar? Da, rămăseți încă o jumătate de inimă, dar mi s-a încărcat repede că suntem pe peaceful. Da, bă, ia și tu nisip. Dacă vrei cărbune, sunt aici unde sunt eu. Vrei nisip aici cât vrei, mă. Dar îți trebuie o lopată. Da, ba am eu. Vino să... Am eu. Da? Să fac acoperișul. Și da. Mene. Aici mene. Da? Da. Și te ascultă o mai zi. Mamă, dacă o să vezi acoperișul cum îl fac. Vin să te aduc sand. O să minează puțin și să eu fac acoperișul. Îmi trebuie un turnăcop. Eu am luat sand. Asta. 18. Puțin. Și avem și aici cărbune. Bă, am găsit liliac. Da, l-am văzut și eu. E foarte frate. Îi pun numele Giga. Giga. Nigă. Nigă, bine. Oh, ce șmecher îl faci. Te prins? Da. Dar nu cred că o să mai ajungem. Da, cam da. Hei, problem? Vino încoa. Ia astea. Nu pot, ia-le tu. Ia-le tu. Auzi? Știi că ți-am dat târnăcopul ăla, da? Bă, nu mi-ai dat niciunul. Ba da, dar-i săpatul i-a scurt mâna Am aia. dat înapoi. Ba da, nu mi l-ai dat. A, ba da. Te-a sunat? Filmam. Trebuie să mai te lase puțin. Gata. Am intrare. Da. Să terminăm și... Bine. Mai te lasă? Da. Tata! Da. Vii tu, sunt tu. Bine. Bine. Pleci? Pleci, mă? Am 10 minute să fiu gata. Da, da.
Bună seara tuturor. Astăzi Din nou încep? La un episod. Bine, și cam aici închid și eu al doilea episod. Dacă v-a plăcut episodul, like și abonați-vă. La revedere! De fapt nu, mai fac puțin. Mai puțin. Dă și mie puțin lemn. Nu pot. Dă-mi-l mie măcar. Ăla. Dă-mi unul. Stai puțin. Dai? Da, stai puțin. Dă-mi repede. Stai puțin, că nu mai am lemn. E foarte bun. Ce să nu-i placă lui Călin? Mama vine și vine la mine? Mama, vine la mine? Bă, dai șmecherul ăsta. Dar am terminat. Am terminat și acoperișul. Mai ia lemn, ia. Mai am destul. Ba nu dai. Ah, dai cu mine. Dau din 2. Ce-am făcut așa? Duc să-ți bai! Dar nu vreau. Am. Hai mai am. Și să-mi dai și mie pentru lopată. Și trebuie să iau tot de pe jos. Ia. Ia lopata, ia lopata. Ia, că o să-ți trebuiască și cealaltă. Să mai ai una așa, bravo. Te-ai pregătit? Păi da, nu știi ca să poate ăla. Cred că toate episodul ăsta Cam asta va fi mina noastră.